Am ajuns la sesiunea numărul 5 din Cercul Creației și astăzi am simțit să vă povestesc un pic, să înțelegeți mai bine aspectele astea de comunicare și cum, de fapt, de ce comunicare? Pentru că chakra gâtului înseamnă comunicare. Și foarte important să înțelegem cum comunicăm noi și cum știm noi să ascultăm ceea ce ni se comunică. Și în același timp să recunoaștem conștient ce înseamnă o comunicare sănătoasă cu noi înșine. Și ca să fie mai clar pentru toată lumea, o să încerc să povestesc cât mai uman și cât mai pe înțelesul fiecărui om ce înseamnă de fapt o comunicare greoaie sau o comunicare eronată și de ce se întâmplă elemente prin care nu mai putem comunica cu adevărat ce simțim noi sau nu mai putem să suportăm o comunicare cu cineva că e agresivă sau că e violentă sau că anumite aspecte, cuvinte ne dor. În primul și în primul rând aș vrea să înțelegeți un aspect foarte important din noi înșine care se numește natura noastră emoțională. Noi avem în planul nostru interior, a percepției noastre, avem mai multe planuri. Avem planul naturii gândurilor, planul naturii emoționale și planul naturii fizice sau spirituale, dacă vreți, că sunt mai multe planuri, dar hai să ne uităm numai la asta umană un pic. În natura noastră emoțională, natura emoțională înseamnă egal mediul în care tu te-ai născut și ai crescut și ai trăit. Sau să vă pun o întrebare ca să vă fac să priviți din perspectiva asta. De ce considerați că când mergi în natură te simți mai echilibrat, te simți mai eliberat, te simți mai bine, ai o stare îți vine înapoi starea de bine, de liniște? Da? Când mergem în natură. Pentru că ne conectăm cu natura noastră, de fapt. Da? În natură noi găsim liniștea pentru că acolo e naturalețea noastră, natura, cuvântul de natură. Care e natura stărilor tale interioare? Da? Cum te simți tu în nutrimentul interior? Nutrimentul e hrănirea pe care noi ne-o dăm. Ideea e că copilul vostru din interior este un copil rănit din cauza a tot ce v-a afectat în natura voastră emoțională, în mediul familial. Asta înseamnă tot ce am auzit în cuvinte, tot ce am văzut la părinții mei în relația lor, tot ce s-a întâmplat la școală cu mine, tot ce s-a întâmplat cu mine în ce e natura emoțională. E partea sensibilă, partea vulnerabilă a omului, care foarte, foarte mulți oameni o neagă, o resping, percep că omul e slab, că omul e vulnerabil, că omul nu-i demn de o natură divină, de exemplu. Ce e natura divină? E nutrimentul infinit a iubirii, adică eu mă iubesc pe mine însumi. Și atunci, în oameni se întâmplă o luptă foarte mare. Natura divină, adică eu mă iubesc pe mine, care e spiritualitatea, nu acceptă să fie unitate cu natura umană, adică omul din mine, care este partea sensibilă și vulnerabilă, adică omul care oscilează în lumea asta, că se enervează, că are o problemă, că egal ce s-a întâmplat cu el. Ideea e că partea din voi care este afectată, tot timpul se va identifica și se va personaliza prin tot ce îi afectat la el în interior. Deci afecțiunea, fiți atenți un pic și la jocul de cuvinte. Eu sunt afectat de cuvintele pe care le-o zis, de gesturile pe care le-o făcut, de ceea ce o spus despre mine, despre ceea ce vrea de la mine, despre ceea ce eu sunt afectat că n-am dat randament, că nu sunt destul de bun. Care îi, de fapt, natura afecțiunii care ne dă o poveste negativă, da? Despre mine însumi? Adică eu țin în natura mea o caracterizare negativă despre trecutul meu, prin care bag anumite personaje care le țin atașate. Unde? În copilul afectat. Înțelegeți ce vă spun? Deci, dacă eu în natura mea de copil mic am un copil rănit pentru că am fost afectat emoțional, de ce am văzut acasă, de luptele părinților, de tot ce îi, acest copil rănit, afectat,
la un moment dat va crea un organ afectat în corp. De ce devine un organ în corp afectat? Pentru că nu am avut curajul să mă uit la ceea ce m-a afectat de fapt pe mine în povestea din trecutul meu. Înțelegeți? Și astfel, noi tot timpul când avem o comunicare cu cineva, noi vorbim cu noi înșine, vorbim cu ceilalți, ascultăm cuvintele celorlalți, ne vor afecta toate cuvintele și toate gesturile și toate situațiile care sunt încă în rezonanță, în asentiment, care e rezonanța, cu copilul care în noi încă e afectat. Da? Și atunci ce nu recunoaștem de fapt? Nu recunoaștem afecțiunea, dragostea față de noi înșine. De ce nu o recunoaștem? Pentru că în interior avem un copil rănit, un copil afectat, care crede despre el însuși că el nu este demn să primească afecțiune și rămâne în starea de afectat. Înțelegeți? Și atunci copilul ăsta afectat tot timpul se declanșează la anumite cuvinte, la anumite situații. De ce? Că a rămas povestea din trecut, a copilului afectat din trecut, a rămas pe el. Și ca și cum, imaginați-vă că ochelarii copilului afectat, e ca și cum eu sunt prezent acum, vine cineva care zice cuvinte urâte, cum zice tata meu, în momentul în care omul ăla a zis cuvintele alea, eu e ca și cum îmi pun niște ochelari pe ochi și eu nu mai văd bine, eu văd prin copilul afectat. Și dintr-o dată am o stare de depresiv sau de inerție. Că ce face omul afectat din noi? Trăiește în poveștile negative în care am fost afectat și de X și de Y, că ăla a fost de vină, creează vina, de fapt, afecțiune, lipsa de afecțiune. Că de fapt asta îi. De mici copii nu ați primit afecțiune, asta e afecțiunea. Adică eu, dacă m-am lovit la mâna asta, îmi ofer afecțiune, dragoste. Da? Nu fac, mă nervi pe ăsta, că de ce? Bă, cine a pus ăsta aici? Bă, dar mâna mea e așa de proastă că nu sunt capabilă să o duc. Aia din copilul afectat se întâmplă acțiunile alea. Copilul care își oferă deja afecțiune, care e conștient că are o problemă aici, când dă cu mâna, nu dă nici în ăsta, nici în mâna lui, o, draga mea, iubirea mea, și mă duc mai departe. Nu stau atașat într-o poveste care mă afectează. De ce vă spun asta? Pentru că povestea care te afectează îți creează iluzia de luptă. Și tot timpul când opui rezistență la ceva, când tu opui rezistență și tot timpul te enervezi, bă, gama și picior, te duci mai încolo, pune cineva, universul îți creează dublu să fie mecanismul care îți declanșează chestia care o ai neok în tine. De ce o pune dublă? Să-ți o amplifice. Pentru că tot timpul îți va amplifica universul lucrurile la care tu opui rezistență la tine însuți. Și lupta ta e de fapt în interiorul tău. Nutrimentul afecțiunii îl primim de la mama foarte mult. Dacă mama a fost dură, rigidă, rece, pierdută cu poveștile ei dragă de ea, cu lucru, cu bănuții, cu aia, copilul din noi a rămas afectat. Copilul afectat va crea tot timpul povești negative, povești de luptă, povești prin care el nu primește, în care el e afectat. Înțelegeți? Și atunci e foarte important în comunicarea noastră interioară să avem un centru de iubire de sine în care, în momentul în care s-a declanșat ceva în noi care e afectat, primul pas îmi ofer afecțiune eu mie însumi. Descoper de ce sunt afectat și care e povestea care încă mă afectează pe mine, care sunt personajele care mă afectează, care sunt cuvintele care mă declanșează și mă afectează, de fapt. Că prin puține cuvinte un om poate să fie afectat. Dar niciodată, să țineți minte, că niciodată nu-i de vină ăla care îți aruncă cuvintele sau îți zice problema e la tine, ție ți s-o schimbat stare de spirit, tu ești afectat și tu pleci de acolo cu o poveste în capul tău în care zici că nu știu care a făcut nu știu ce și tu acum te simți nu știu cum. Apropo, ce îi prins în afecțiune? Simțul. Eu mă simt afectat de cuvinte, de persoane, de povești de teamă îs acolo. Înțelegeți? Și atunci comunicarea cu
personajul afectat din mine devine greoaie. Omul afectat tot timpul nu are curaj, îi în rușine, îi în teamă, îi în povești și filme greoaie, îi în lupte, îi în rezistențe, îi în nevoia de a-i demonstra celorlalți tot timpul chestii, nu pentru el însuși. Pentru că noi avem în noi copilul rănit și e important ca acest copil afectat, rănit în natura lui, să-l transformăm în copilul magic. Copilul magic primește afecțiunea sa. Copilul magic, când suntem în copilul magic, atunci noi am conectat cu adevărat și nu mai trăim în povestea de omul afectat de trecut. Da? E omul care își oferă afecțiune de peste tot. Tot ce îl mișcă să-l afecteze, el în momentul 2 e atent și își oferă blândețe, își oferă grijă, își oferă relaxare, își oferă iubire. Da? Și atunci ce aveți de făcut? E important să conștientizați ce urmăriți, ce vă mai afectează, care sunt personajele care vă mai afectează, care sunt cuvintele care vă mai afectează. Cât de mult folosiți cuvinte de iubire cu voi înșivă ca să nu vă afectați pe voi înșivă, da? Și cei care-i natura de luptă în interiorul vostru, prin care trăiți o iluzie că ceva vă afectează pe voi și voi nu puteți să trăiți într-o poveste, asta intrăm din nou în povestea nefericitului. De ce susținem o poveste de nefericire? Din energia copilului afectat. Da? Atunci e important să ascultăm cuvintele și poveștile astea care le caracterizăm prin pe mine mă afectează ce zici tu. Da? Pe mine mă afectează gesturile tale, cuvintele tale. Și atunci să ducem energia asta nutrimentului înapoi la noi. Și înțelegem, nu a zis nimeni că nu am fost afectați, că nu avem fiecare o traumă sau nu avem fiecare o problemă sau o provocare. Dar nu asta ne definește în viață. Hai să nu ne mai identificăm neapărat cu povestea asta, să înțelegem că o avem și conștient cu iubire să începem să ne oferim afecțiune ca să ieșim afară din povestea copilului afectat sau femeii afectate sau băiatului afectat sau omului afectat de tot felul de situații. Da? Înțeles? Da? Și atunci o să avem o comunicare sănătoasă cu noi înșine, în primul rând. Că nu ne mai luptăm cu noi înșine, până la urmă. Luptele sunt numai cu noi înșine. Noi înșine o punem rezistență. O luptă înseamnă eu o pun rezistență. Eu țin ceva în rezistență cu mine însă. Și pe acolo e buba. Da? Și corpul tot timpul îți oferă suport. El îți trimite mesaje. Eu sunt afectat aici, mă doare aici, mă doare aici, mă doare aici. Durerea egal rezistență. Eu pun rezistență. Și atunci eu sunt afectat, mă doare aici, mă doare aici. Mesajul corpului e de fapt prin iubire corpul îți spune. Fii atent la mine, fii atent la mine. Fii atent la mine, eu îți arăt unde ești afectat. Fii atent la mine. Ce fac oamenii în general? Să-mi bat piciorul, am o problemă, mă doare în cot, mă doare umărul, mă doare acolo, nu mai suport. Ce face cu omul afectat? Dă în el. Îl rănește și mai tare. Și ai cheia în mână. Iubirea vindecă. Cu adevărat simți iubire în inima ta? Aia e întrebarea. Și când ești afectat, ce faci cu tine? Când simți că ceva te afectează sau ceva ai afectat, durerat, îngândurat, îngrijorat. Da? Îți oferi compasiune în natura ta emoțională când simți că te-a afectat ceva? Sau pui rezistență să nu te vadă nimeni, că vezi, Doamne, ești în rușine sau în ceva? Nu mă dau exemple. Dar ideea îi să începeți ușor să vă oferiți afecțiune și să acceptați că aveți anumite aspecte din voi care sunt încă afectate de trecutul vostru. Și cu iubire și cu multă dragoste față de voi, să faceți pași cu iubire spre voi în ritmul vostru. Că nu e concurs care ajunge primul la Dumnezeu și nici care e cel mai bun. Da?
Ideea e să nu vă mai valorificați cumva viața prin copilul afectat, prin omul afectat, ci să începeți să-l vedeți prin omul magic, prin prea fericire, prin bucurie, prin entuziasm și să lăsați poveștile de luptă din trecut, că nu vă ajută cu nimic. Da? Întrebări dacă are cineva. Și până la urmă, cum comunici cu copilul tău interior și cu toată partea asta ta, sănătos, când simți că e prea mult te detașezi de situații și de oameni, faci un pas în spate ca să poți să respiri și să poți să te centrezi înapoi. Înveți să-ți oferi atenție și blândețe multă când ai nevoie. Dacă ai nevoie de ajutor, învață cu curaj să ceri ajutor. Și nu mai sta atârnat în poveștile care te afectează și învață ușor, ușor să le dai drumul. Exact povestea cu buba, că un om, că știți, cu pacientul care vine la mine și are un deget cu bubă toată viața și eu îi zic, hai să dăm buba jos. Acum dăm buba jos de pe degetul să vezi ce fericit o să trăiești. El, dacă numai aia știe, numai din omul afectat de deget știe să trăiască, nu o să mă lase niciodată să-i dau buba jos, că e dependent. E atașat, e identificat prin afecțiunea aia și nu avem cum să-i o luăm jos. Da? Exact identic. Afecțiunea e o chestie emoțională. Interiorul nostru. Care ne creează iluzia că trebuie să ne luptăm cu acest om slab și vulnerabil din noi. Dar acestui om am venit pe planeta asta să-i dăm iubire. Ca să nu mai fie afectat. Să fie iubit. Da? Ok. Astăzi o să scriem o poveste foarte frumoasă. De ce zic frumoasă? Pentru că e momentul să dăm atenție acestor aspecte din noi. Și o să intrăm și într-o meditație ușoară ca să puteți să scrieți mai ușor. Și întrebarea pe care o să o puneți la care o să dați răspuns cât puteți voi. Acum nu e obligatoriu, cât puteți voi să scoateți din voi. Ce simt că încă țin... Ce poveste simt că m-a afectat cu adevărat pe mine? Ce poveste simt că m-a afectat cu adevărat pe mine?